Bună, sunt Sabrina. Bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi vom face tort cu ciocolată în două culori. Este unul dintre cele mai bune torturi cu ciocolată pe care le-am făcut. Acest tort este foarte cremos, având cremă din belșug. Haideți să vedem ingredientele și modul de preparare. Vom începe cu blatul, pentru care vom avea nevoie de 6 linguri de făină, 8 albușuri, 8 gălbenușuri, 8 linguri de zahăr și 2 linguri de cacao. Într-un bol punem albușurile și le spumăm bine cu un mixer. Apoi adăugăm zahărul treptat, mixând continuu. Adăugăm peste gălbenușurile, cacao și făina. Amestecăm până când totul este bine omogenizat. Punem compoziția într-o tavă unsă și tapetată cu făină. Dăm blatul la copt la 180 de grade Celsius pentru aproximativ 30 de minute sau până când înfigem un cuțit în mijloc, iar lama iese curată. Scoatem blatul din formă și îl lăsăm la răcit. Când blatul este rece, îl tăiem cu grijă în 3, încercând să fie egale toate cele 3 foi. Acum ne vom ocupa de creme. Vom începe cu crema de ciocolată de lapte, pentru care vom avea nevoie de 600 de ml de frișcă lichidă, 3 ciocolate de lapte sau 300 de grame și 50 de grame de unt. Pe baie de abur punem o cratiță în care punem frișca, ciocolata și untul. Amestecăm până când s-a topit toată ciocolata și untul, apoi o lăsăm să se răcească peste noapte la frigider. Continuăm cu cea de-a doua cremă, cea de ciocolată albă, pentru care vom avea nevoie de 400 de ml de frișcă lichidă și 3 ciocolate albe sau 300 de grame. Tot pe baie de aburi, într-o cratiță, punem frișca și ciocolata albă. Amestecăm până când s-a topit toată ciocolata, apoi o lăsăm la răcit peste noapte la frigider. A doua zi, când cremele s-au răcit, le vom bate cu mixerul și începem cu ciocolata de lapte. Batem frișca cu ciocolată până când se întărește și își dublează volumul. Acum ne vom ocupa de gelatină, pentru care vom avea nevoie de un plic de 10 grame de gelatină granulată și 100 de ml de apă rece. Amestecăm gelatina cu apa, apoi o lăsăm la crescut pentru 5 minute, după care o topim rapid pe baie de abur sau o băgăm 30 de secunde în cuptorul cu microunde. Când avem gelatina topită, o punem peste crema de ciocolată de lapte și amestecăm. În tava în care vom servi tortul, punem inelul unei forme de tort detașabilă. Punem prima foaie de blat în formă. Peste punem jumătate din cantitatea de cremă, apoi punem cea de-a doua foaie de blat și cealaltă jumătate de cremă. La urmă punem și ultima foaie de blat. Dăm tortul la frigider pentru o oră. Între timp ne vom ocupa de crema de ciocolată albă, pe care o batem cu mixerul la fel ca pe cealaltă cremă până când e tare. După o oră luăm inelul de pe tort, dar înainte trecem cu un cuțit pe margine. Punem toată crema albă peste tort și cu grijă îl îmbrăcăm pe margini și deasupra. Un asemenea tort nu mai are nevoie de decorări extra, pur și simplu am făcut țepi pe el cu o linguriță. Iar ca să vedeți și cum arată o felie, am tăiat una imediat ce l-am terminat de umplut. Având atât de multă cremă, acest tort este cu siguranță preferatul meu în momentul de față, iar deși pare elegant și complicat, nu are decât 2 creme și un blat și se face foarte ușor. Dacă v-a plăcut rețeta, dați like și abonați-vă la canalul meu. O să postez câte o nouă rețetă în fiecare săptămână. Vă doresc poftă bună și vă aștept și data viitoare!